este o cupă europeană. Este un sentiment foarte plăcut să câștigi o cupă europeană și mai ales în fața propriilor suporteri, fața unui public atât de frumos ca aici. După prima repriză erați convinși că veți câștiga, în ce procent? Care era procentajul? Clar, era un procentaj de peste 50%, dar am mai avut anul acesta niște meciuri în care ne-am relansat după pauză, având un avantaj destul de consistent. E bine să învățăm din locul acesta și să nu ne mai relaxăm. Totuși este o finală și trebuia abordată clar 100% și până la final. Și ne bucurăm că a ieșit bine și că am câștigat cupa aceasta neînfrânță. Asta era cel puțin un obiectiv pentru mine. Acum 3 ani de zile am mai câștigat încă o cupă, dar din păcate am pierdut un singur meci. Anul acesta n-am pierdut niciunul. Deocamdată nu știm, o să vorbim cu capitanul, el a pregătit ceva, deci este o surpriză. Sigur vom merge undeva împreună și ne vom disa. Eu cred că avem timp suficient până miercuri, eu zic să ne bucurăm seara aceasta și de mâine să începem să ne odihnim. Bucureștiului cu trofeu, autobuzul deschis? Nu neapărat, nu cred că este cazul. Este o cupă europeană, dar totuși este a treia. Dacă ar fi fost Champions League, probabil da. Dar mai avem mult de mâncat până acum, dar sperăm de la an la an să creștem și să jucăm și noi în Champions League la băieți. Nu știu dacă le-am răzbunat, pentru că pe plan local amândouă echipele au avut de pierdut. Dar pe plan internațional eu zic că am salvat onoarea clubului anul acesta. Dacă înaintea meciului te-am fi spus că după primele 20 de minute Madeira înscrie un gol, ce ne-ai fi spus? Nici eu n-aș fi crezut că vor înscrie doar un gol, așa cum și noi în 15 minute a doua repriză am înscris două goluri. Deci pot să zic că am avut reprize asemănătoare. Dar ne bucurăm că ne-am revenit și am câștigat.